Și putem începe, da? Da. Bună ziua, stimați invitați! Astăzi, Casa Teritorială de Asigurări Sociale, sectorul Ciocana, are onoarea să fie gazda campaniei naționale de informare Fii părinte informat, cunoașteți drepturile. Organizată de Casa Națională de Asigurări Sociale a Republicii Moldova și Fondul ONU pentru Populații UNFPA Moldova. În sală sunt prezenți doamna Elena Țăbârnă, director general al Casei Naționale de Asigurări Sociale, domnul Dorian Istrati, deputat în Parlamentul Republicii Moldova, președintele comisiei, membru Comisiei Parlamentare Protecție Socială, Sănătate și Familie, doamna Aliona Cristei, reprezentanta proiectului UNFPA Moldova, ofițer de proiect, doamna Viorica Stănilă, reprezentanta Casei Naționale de Asigurări Sociale, reprezentanții instituțiilor publice din sectorul Ciocana, reprezentanții primăriilor din suburbii sectorului Ciocana, toți care au exprimat dorința să se informeze despre subiectul anunțat. Această sesiune de informare are scopul de a informa despre politicile familiale pentru familii tinere, familii cu copii, mame însărcinate, despre modificările legislative aprobate în anul 2022 și 2023, care vin să susțină echilibrul între muncă și viață de familie și să ofere mai multe opțiuni ca atât femeile cât și bărbații să îmbine ușor viața de familie. Până a vă prezenta mai multe detalii despre indemnizații și condiții de stabilire conform ultimelor modificări, voi oferi cuvântul domnului Dorian Istrati să ne informeze cu măsuri de susținere elaborate de Parlamentul Republicii Moldova și de Guvernul Republicii Moldova. Poftim! Bună ziua! Vreau să mulțumesc Casei Naționale de Asigurări Sociale și Fondului Națiunilor Unite pentru Populații UNFPA pentru organizarea campaniei de informare. Mă bucur că sunt aici pentru a pune umărul în cadrul acestei campanii. Eu, în calitate de tată care are 3 fetițe, înțeleg foarte bine cât este de important ca să fie implicați toți membrii familiei la creșterea și suportul care trebuie oferit copiilor în dezvoltare și educare. Trebuie să oferim posibilitatea de a combina jobul cu viața personală. Urmărind noile tendințe, noi observăm că flexibilitatea pentru părinți în îngrijirea copilului a devenit esențială. Statistic vorbind, femeile din Europa sunt implicate în mediu cu 3 ore pe zi mai mult decât bărbații în treburile casnice. Respectiv, mulți oameni din țara noastră continuă să creadă că rolul femeilor este cel mai important în acest sens, ignorând într-un fel rolul bărbaților pentru asta. Acest fapt limitează alegerea familiilor în ceea ce privește numărul dorit de copii, menține normele restrictive legate de gen, reduce potențialul femeilor de a-și construi o carieră și îi lipsește pe tați și copii de să aibă mai multă atenție din partea taților copii. Noi am intervenit pe mai multe puncte în legislație și am oferit părinților posibilitatea de a împărți concediul de îngrijire a copilului în așa mod ca fiecare părinte să se implice în treburile casnice. În condițiile în care optăm pentru egalitate de gen, ar fi corect să oferim și bărbaților posibilitatea de a asista la primele clipe din viața copilului. Concediul paternal este dreptul fiecărui tată. Proaspeții sau viitorii tați pot beneficia de un concediu paternal de 14 zile calendaristice în primele 56 de zile de viața copilului. Pentru această perioadă, părintele primește o indemnizație care constituie 100% din venitul lunar mediu asigurat, achitat din bugetul de asigurări sociale. De asemenea, am oferit femeilor dreptul de a beneficia în perioada concediu maternitate
atât de salariu cât și de indemnizație de maternitate, în cazul în care vor decide să muncească în această perioadă. Mărimea indemnizației va fi determinată în baza venitului soției sau soțului, în funcție de cine are un salariu mai mare. Dacă vă aduceți aminte, în anii trecuți, femeile trebuiau să plece de la serviciu artificial ca să poată lua din partea soțului, fiindcă soțul, de exemplu, avea un salariu mai mare, ceea ce era un lucru ieșit din comun și din înțeles de ce statul nu intervenise în acest moment. Mărimea, așa, o altă modalitate este indemnizația lunară de 1000 de lei. Este o noutate pentru Republica Moldova, respectiv toți copiii cu vârsta de până la 2 ani deja beneficiază de o indemnizație lunară de 1000 de lei, până când vor atinge vârsta de 2 ani. Suplimentar la indemnizație pentru creșterea copilului pe care o primesc părinții, în prezent, părinții care sunt asigurați. În cazul persoanelor neasigurate, indemnizația lunară acordată până la vârsta de 2 ani s-a majorat cu 260 de lei, de la 740 la 1000 de lei. Astfel noi punem accent nu pe părinte, dar pe copil. Și nu contează dacă părintele este asigurat sau nu este asigurat. Vreau să menționez că în Strategia Națională de Dezvoltare Moldova Europeană 2030 avem un obiectiv ce ține de suportul familiilor, inclusiv prin crearea unui sistem de protecție socială solid și inclusiv, care răspunde prompt și eficient la nevoile fiecărui copil. Suntem alături de familii și vom acorda tot suportul necesar în bunăstarea acestora. Vă mulțumesc! Ne va spune doamna Elena Țăbărâne, președintele Casei Naționale de Asigurări Sociale. Da, mulțumesc, Leana. Bună ziua și îmi pare bine că aveți interes față de campania de informare. Așa cum a menționat domnul deputat, noi în ultima perioadă, mai bine zis începând cu 1 octombrie, avem foarte multe modificări în politicile de asigurare cu prestații pentru familii cu copii. La drept vorbind, sunt 6 tipuri de prestații care se acordă familiilor cu copii. Și este foarte ușor, în cazul în care tu nu cunoști condițiile de acordare a dreptului acestei prestații, cumva să te pierzi în tot amalgamul acestei de prestații. Sau ele cumva sunt gândite de politic în așa fel ca tu, pe parcursul perioadei, din dată ce prinzi ca mamă sarcina, cumva pe parcursul perioadei să ai venit asigurat din care să-ți asiguri pe viitor copilul sau copiii. Și pornim de la indemnizația de maternitate, indemnizația unică la naștere, indemnizația de creștere a copilului, indemnizația de îngrijire a copilului, avem indemnizația paternală și avem indemnizația pentru creșterea geminilor sau triplieților, quadruplieților. Vedeți, eu le-am numit așa, gândindu-mă la perioada prin care trece o familie care își dorește un copil și la fiecare etapă la care prestații ea și-ar obține dreptul. Noi, ca instituții, în primul rând, suntem datori față de dumneavoastră să vă aducem la cunoștință toate aceste tipuri de prestații, condițiile de acordare, dar nu în ultimul rând și obligația dumneavoastră față de bugetul de asigurări sociale, ca o paranteză, că toate aceste prestații le puteți obține doar dacă contribuiți din salariul dumneavoastră la bugetul de asigurări sociale, este acea contribuție pe care o achită angajatorul lunar pentru ca dumneavoastră pe viitor să fiți asigurați de anumite riscuri. Și nu în ultimul rând, noi trebuie să vă aducem la cunoștință modalitatea de solicitarea dreptului. Pentru că cunoașteți că noi punem accentul pe implementarea e-cerere pentru acordare. Și atunci când intri pe pagina web a Casei Naționale și vrei să aplici pentru o prestație, de datoria voastră ca părinți să cunoașteți condițiile. Nu pur și simplu să alegeți, că e foarte ușor de a solicita o prestație, doar bifând tipul de prestație care v-ați gândit că v-ar fi binevenit. Dar să știți și condițiile de acordare acestei prestații și ordinea lor
când dumneavoastră le puteți obține. Pornind de la aceste ripiere, Liliana, deja doamna director a Casei Teritoriale Ciocana, Liliana Josanu, o să vă aducă la cunoștință condițiile pentru fiecare drept pe care îl acordă Casa Națională cu sprijinul Guvernului și, în ultimul rând, a Parlamentului, care modifică legislația de fiecare dată ca ea să fie mai bună și mai prietenoasă pentru familiile cu copii, ca să știți când, unde și cum puteți obține dreptul la prestație. Dar înainte de asta, vedem cuvântul doamnei Aliona. Da, mulțumesc, Liliana. Vă salut și eu din partea Fondului ONU pentru Populație și vreau să încep să-i mulțumesc Casei Naționale Gazdei, în primul rând, da? Casei Naționale de Asigurări Sociale, pentru deschiderea de a organiza în comun această frumoasă campanie de informare. Fii părinte informat, cunoașteți drepturile. Vreau să vă zic că suntem practic pe final acestei campanii și am reușit să ajungem în toate aproximativ raioanele și astăzi ne bucurăm să fim și la Ciocana. Dar nu numai aceasta, vrem să mulțumim și Parlamentului și Ministerului Muncii și Protecției Sociale pentru parteneriatul durabil pe care îl avem în domeniul și în promovarea politicilor prietenoase familiei care sunt orientate spre familiile cu copii în special și pentru a susține familiile să-și atingă numărul dorit de copii. După cum știți, familiile în Republica noastră sunt diferite, dar și nevoile acestor familii iarăși diferă. De aceea ne-am dorit să creăm mai multe oportunități, astfel încât fiecare familie să-și poată alege ceea ce îți dorește. De exemplu, să aleagă când și cum, cât timp să dureze concediul de îngrijire a copiilor, da? Dacă și cine și ce perioadă să-și ia programul flexibil de muncă, da? Regimul flexibil de muncă și altele. Doar așa putem obține un echilibru frumos dintre viața profesională și viața familială, în special aici vorbim despre îngrijirea copiilor. Vreau să amintesc că această campanie a reieșit din rezultatele unui studiu demografic complex care se numește Generație și Gen și acest studiu a analizat comportamentele și intențiile reproductive ale oamenilor și a demonstrat că oamenii în Republica Moldova își doresc mai mult de 3 copii, dar în realitate totuși au 1, maxim 2 copii. Și atunci am mers în profunzime ca să înțelegem de ce totuși nu reușesc să atingă numărul dorit de copii și care sunt aceste bariere sociale. Și am ajuns la concluzia că una din ele este faptul că concediul de îngrijire nu este flexibil, că există puține oportunități de echilibru dintre viață și familie, că nu toți angajatorii sunt deschiși să ofere concediu paternal sau aranjamente flexibile de muncă și alte aspecte pe care le-am luat, le-am analizat și am încercat împreună cu partenerii noștri, Parlamentul și Ministerul Muncii, să lucrăm aici pentru a susține familiile din Republica Moldova. Prin această campanie ne dorim să ajungem și la angajați, la angajatori și la familii, ca aceste schimbări să nu rămână doar pe hârtie, dar să fie folosite. Și aici vreau să amintesc totuși că în Republica Moldova mai există încă stereotipuri de gen și în multe familii sarcinile de îngrijire a copiilor totuși sunt lăsate pe umerii femei. De aceea trebuie să lucrăm în continuare, în efort comun, astfel încât să creștem nivelul de implicare a bărbaților în creșterea copiilor și să reducem diferențele dintre fete și băieți. Există studii și dovezi care demonstrează că dacă bărbații, tații, sunt implicați în creșterea și îngrijirea copiilor, atunci sănătatea mentală a copiilor este mai bună, reușitele educaționale ale copiilor cresc cu 40%, sunt beneficii care trebuie luate în considerație. De aceea efortul ăsta trebuie continuat. Și din numele Fondului ONU pentru Populație vreau să-mi exprim angajamentul că vom susține în continuare Parlamentul și Ministerul Muncii și Protecției Sociale pentru a promova în continuare aceste oportunități și sperăm foarte mult că în curând vom veni cu noutăți bune în ceea ce privește fondul de creșă și serviciile de îngrijire pentru copiii de 0-3 ani la care se lucrează intens acum, astfel încât să oferim și mai multe oportunități, astfel încât familiile să-și aibă atâția copii cât își doresc. Vă mulțumesc! Mulțumim! Trecem la etapa când, în detalii, noi ca specialiști de Casei Teritoriale de Asigurări Sociale avem obligația
să vă explicăm în ce constă condițiile de stabilire și condițiile de beneficiere a tuturor tipurilor de indemnizație. Deci noi o să ne uităm la ecran și eu parțial o să vă explic în detalii. Deci, în primul rând, dumneavoastră trebuie să intrați pe pagina Casei Naționale de Asigurări Sociale, www.cnas.gov.md, la e-cerere indemnizații. Și acolo o să găsiți 5 tipuri de indemnizații. Indemnizația unică la nașterea copilului, indemnizația lunară pentru îngrijirea copilului până la împlinirea vârstei de 2 ani. Indemnizația lunară pentru creșterea copilului, conform opțiunilor persoanelor asigurate. Indemnizația paternală și indemnizația lunară de suport pentru creșterea copiilor gemeni sau tripleți. O să vă spun în câteva clipe despre indemnizația de maternitate. Aici n-a să o vedeți, dar eu vreau să vă spun că până la nașterea copilului, deci fiecare mamă are dreptul la indemnizația de maternitate. Ea se acordă și se stabilește automat, fără a depune cererea. Deci dacă la toate indemnizațiile noi trebuie să depunem cerere, aici noi nu depunem cererea. Condiția că femeia trebuie să fie asigurată și se află în concediu de maternitate. Indemnizația se acordă la 30-a săptămână de sarcină, pe o perioadă de 126 de zile de la nașteri ușoare. Dacă mama a născut greu, a născut mai mulți copii, îi se oferă 140 de zile. Sarcina cu 3 și mai mulți feți se acordă la 24-a săptămână, pe o perioadă de 182 de zile. Deci, concediul de maternitate este constituit din două părți. Concediu prenatal, până la nașterea copilului, se oferă 70 de zile. Și concediu postnatal, după nașterea copilului, 56 de zile. Dar, la nașteri complicate, 70 de zile. Quantumul lunar de indemnizație de maternitate este de 100% din baza de calcul. Acum, Parlamentul a modificat că de la data din 1 martie 2023, femeia asigurată care se află în concediu de maternitate va avea dreptul să activeze în perioada concediului prenatal cu acordul instituției medicale și angajatorului, dar nu va depăși 36 de săptămâni de sarcină și să beneficieze de această indemnizație de maternitate. Următoarea indemnizație este indemnizația unică la naștere. Ea se va stabili pentru fiecare copil născut viu, inclusiv în cazul gemenilor, mamei, iar în cazul decesului ei, reprezentantului legal al copilului, cu condiția că copilul a fost înregistrat la subdiviziunea competentă al ASP-ului și cu condiția că a fost solicitată cel târziu în termen de 12 luni de la data de naștere a copilului. Deci, actele necesare în cazul depunerii astfel de cereri este evident că actul de identitate al mamei sau, după caz, al reprezentantului legal al copilului, în original și copie. Certificatul de naștere al copilului, în original și copie. Deci cererea se va examina în 30 de zile și cuantumul acestei indemnizații este de 10.932. A fost mărit, pentru că în 2022 era 10.068 de lei. Următoarea indemnizație este indemnizația lunară pentru îngrijirea copilului. Deci așa era unică, asta este pentru îngrijirea copilului. Până la împlinirea de 2 ani. Deci ea este în cuantum de 1.000 de lei. Pentru cine? Pentru fiecare copil, iarăși, născut viu, inclusiv gemenilor sau al mai multor copii născuți dintr-o singură sarcină. Și în același cuantum, de 1.000 de lei.
de la data nașterii copilului, cu condiția că copilul a fost înregistrat iarăși la subdiviziunea competentă a SP-ului și la cerere. Opțional poate fi dat unuia dintre reprezentanții legali ai copilului, mamă, tată, tutore, care se ocupă nemijlocit de îngrijirea copilului, indiferent, aici atenție, dacă această persoană desfășoară activitate, este asigurată sau nu. Deci, indiferent, este asigurată sau nu, îi se oferă această 1000 de lei până la 2 ani a copilului. Deci, la fel, actele necesare sunt actul de identitate a solicitantului și certificatul de naștere a copilului, în original și copie. Și cererea se examinează la fel în 30 de zile. Aici, atenție! Termenul de solicitare este 12 luni de la data nașterii copilului. În caz în care a fost solicitată mai târziu de termenul indicat, indemnizația se stabilește retroactiv, dar nu mai mult decât pentru 12 luni premergătoare datei adresării, cu condiția că a fost solicitată în termen de 2 ani de la data nașterii copilului. Așa, următoarea indemnizație. Indemnizația lunară pentru creșterea copilului. Această indemnizație se oferă persoanelor asigurate, deci toți cei care sunt asigurați. La cerere, iarăși, opțional, poate beneficia mama, tata, bunelul, bunica sau tutorele, care se ocupă nemărginit de îngrijirea copilului. Condițiile sunt următoarele. Dacă se confirmă un stadiu total de cotizare de cel puțin 3 ani sau de cel puțin 9 luni realizat în ultimele 24 de luni premergătoare datei nașterii copilului. Dacă se află în concediu pentru îngrijirea copilului, la fel, până la împlinirea vârstei de 3 ani, are dreptul de la toate unitățile în care activează. Deci sunt trei opțiuni. Opțiunile care o să fie solicitate nemărginit la ghișeu. Persoana din start se gândește care opțiuni va opta, pentru că opțiunea selectată inițial nu se va poate modifica. Deci la ghișeu persoana se gândește care opțiuni. Dacă este opțiunea de 90% din venitul mediu asigurat pentru o perioadă de 12 luni, din data acordării concediului de îngrijire a copilului, sau 60% din venitul mediu asigurat pentru primele 12 luni, din la data acordării concediului pentru îngrijirea copilului, și în valoare de 30% din venitul asigurat pentru următoarele 12 luni. Deci aici puteți să luați două opțiuni, 60% și 30%. Și ultima opțiune este 30% din venitul mediu asigurat de la data acordării concediului pentru îngrijirea copilului și până la împlinirea vârstei de 3 ani acestuia. Deci până la 3 ani. Deci procentajul e mai mic, dacă ați observat. Așa, actele necesare în acest caz, actul de identitate, iarăși a solicitantului în original și copii, certificatul de naștere a copilului, original și copii. Și aici, atenție, după caz, extrasul din ordinul de acordare a concediului, deci deja concediu trebuie să fie, în original, de la toate unitățile unde activează și alte acte după caz. Deci, baza de calcul acestei indemnizații constituie venitul lunar asigurat, realizat în ultimele 12 luni premergătoare lunii nașterii copilului. Așa, trecem la indemnizația pentru tați, indemnizația paternală. De indemnizația paternală beneficiază tatăl asigurat al copilului. Atenție, asigurat. Cu condiția, dacă confirmă stadiul total de cotizare de cel puțin 3 ani,
sau de cel puțin 9 luni în ultimele 24 de luni premergătoare datei nașterii copilului. Dacă a realizat un venit asigurat în ultimele 3 luni, la fel poate să beneficieze, chiar dacă nu a lucrat până atunci. Dacă i s-a acordat la cerere, în primul rând, și dacă i s-a acordat concediu paternal de 14 zile calendaristice, în primele 12 luni de la data nașterii copilului. Și dacă a solicitat stabilirea indemnizației paternale în termen de 12 luni de la data nașterii copilului. Vedeți că aici 12 la fel, trebuie să aveți în vedere și să fiți atenți. Actele necesare, la fel, buletinul de identitate și cu certificatul de naștere în original și copie, și aici la fel, după caz, extrasul din ordin de acordare a concediului paternal în original și copie. Și cererea se examinează la 30 de zile. Cuantumul indemnizației constituie 100% din venitul mediu lunar asigurat, realizat la toate unitățile unde activează tatăl copilului în ultimele 3 luni. În cazul copiilor gemeni, tripleți, quadrupleți, etc., se acordă o singură indemnizație paternală și se calculează pentru 14 zile. Așa, și ultima, indemnizația lunară de suport pentru creșterea până la vârsta de 3 ani a copiilor gemeni sau a mai multor copii născuți dintr-o singură sarcină. Ea se va stabili dacă dintr-o singură sarcină în familie s-au născut cel puțin 2 copii vii, dacă copiii au fost înregistrați la ASP, din data nașterii copiilor, la solicitare unuia dintre reprezentanți legali, pentru fiecare copil născut viu în cuantum egal și indiferent dacă solicitantul desfășoară activitate de muncă sau nu. Deci diferența ați observat-o. Actele necesare, iarăși, actul de identitate și certificatul de naștere. Deci aceste două acte ați văzut că se repetă peste tot și trebuie să fie numai decât actul de naștere a copilului înregistrat la ASP. Termenul de solicitare este de 12 luni de la data nașterii copiilor. Și dacă indemnizația a fost solicitată mai târziu, la fel, aceasta se stabilește retroactiv, cel mult pentru 12 luni premergătoare, datei adresării, dacă a fost solicitată în termen de 3 ani, de la data nașterii copilului. Cuantumul acestei indemnizații constituie 50% din mărimea indemnizației lunare, acea de 1000 de lei care noi am vorbit. Începând cu 1 octombrie 22, ea constituie 500 de lei pentru fiecare copil. La final, vreau să vă îndemn, dragi tinere, că mai multe sunteți femei, avem și un tânăr, fiți atenți, că ca să beneficiați de toate aceste indemnizații, dumneavoastră trebuie să fiți prudenți și să achitați contribuțiile de asigurări sociale, ca să fiți în siguranță. Pentru că prestațiile sociale sunt calculate doar din salariu oficial. Dumneavoastră să vă adresați cine n-are parola și nu poate beneficia de acces la baza de date, trebuie să veniți la casa teritorială să cereți parola prezentând buletinul de identitate și o să primiți login-ul, după care o să puteți să accesați pagina. Deci, în final, vreau să vă spun condițiile pentru aceste indemnizații sunt foarte benefice pentru tineri, tineri mămici, tineri tătici, pentru familii. Deci, eu sper că fiecare familie o să se gândească înainte de a-și crea familia și înainte de a-și naște copiii. Mulțumesc! Acum o să înceapă runda întrebări-răspunsuri. Deci în sală noi avem și specialiști
și avem deja reprezentanții care sunt invitați, o să putem să vă răspundem la întrebările date de dumneavoastră. Evident, dumneavoastră aveți întrebări, poate care nu au fost vociferate aici. Spuneți-mi, vă rog, dumneavoastră ați indicat, ați menționat că cereri să le pună online, dar mai jos este nevoie să prezentăm buletinul în original și copie. Cum lucrul este spate de făcut ca să nu venim aici să nu ne prezentăm? Să scanăm documentele și să le trimitem. Da. La depunere cereri online nu este necesar să scanați absolut niciun document. Se lucrează cu codurile personale din IP a părintelui și a copilului. Și o parolă din 6 litri majuscule care se introduce și două bife de acceptare a condițiilor. E foarte simplu, dar vă rog, la depunere cererii online, unică, verificați data eliberării certificatului de la SP. Trebuie să treacă măcar 2 săptămâni pentru că el a fi înregistrat în Registrul Național de Stat. Să accentuez pentru suburbii. La suburbii eliberarea certificatelor se face în primărie. Primărie prezintă darea de seamă la SP practic peste o lună. Nu vă grăbiți că blocați sistemul informațional și pe urmă vă dă refuz. Fiți atent. Fix aceeași situație este și la indemnizația lunară. Agentul economic este obligat timp de 10 zile să prezinte raportul IPC. Așteptați puțin, așteptați să fie prezentat raportul, așteptați să fie prezentată darea de seamă pentru luna care trebuie să intre în calcul. Depuneți de mai multe ori, el stă virtual în spațiu, trecând o lună de zile, el se anulează automat. Și pe urmă se încep probleme. Ca concluzie, la ei niciun document, da. Absolut niciun document. Prestația odată familiilor cu copii. Numai din IP-uri. Pentru părinții care depun peste hotare, copii născuți peste hotare, la fel fiți atenți cu data eliberării și anume bifați copil născut peste hotare. Este opțiunea, fiți atenți acolo, este chiar când depuneți online, apare o bifă sus, copil născut în străinătate. Lămuriți la rudele care stau peste hotare. Tot la fel, verificați data emiterii certificatului. Așteptați un timp oricare să treacă înregistrarea în Registrul Național. El blochează sistemul și cererea pentru copii născuți peste hotare, fără prezența fizică a mamei, nu se depune la CNAS, deoarece ea trebuie să declare o declarație pe propria răspundere. Și dacă nu este posibilitate să vină Republica Moldova, nu blocați sistemul, e cererea. Pe urmă blocat și el nu se poate prelucra. Vă rog, lămuriți-l la persoane care sunt peste hotare. Asta tot este o problemă, că se blochează și nu trece cererea. Când vă dă eroare. Copilul născut în Germania, Italia, are un certificat de naștere din țara respectivă. Certificatul respectiv urmează a fi transcris pentru Republica Moldova și asta se face în consulatele țării noastre în țara respectivă. După transcrierea certificatului respectiv de naștere și obținerea IDNP-ului, acesta urmează a fi înscris de către consulat acea instituție care emite certificatul de naștere în Registrul de Stat a Populației, care este gestionat de Agenția Servicii Publice. Și doar după înscrierea în acest registru, noi, Casa Națională, vedem, de fapt, nașterea unui copil și documentarea acestuia ca cetățean al Republicii Moldova. Doar după aceste definire acestor condiții, dumneavoastră puteți depune cerere. Unde se indică IDNP-ul mamei sau a tatălui care solicită o indemnizație sau tutor, persoana care, de fapt, îngrijește un copil, așa cum v-am explicat și avocat teritorial, și IDNP-ul copilului și mai jos o să vedeți, ea nu este parolă, dar este CAPTCHA, dacă știți cum se numește, acolo sunt litere și cifre care dumneavoastră trebuie să le completați în ordine ca să nu fiți perceput de sistem ca un robot. Este obligatoriu, asta este toate site-ele sunt care implic ceva de depunerea cererii. Și doar după aceasta dumneavoastră o să primiți înștiințarea că cererea a fost depusă.
Domnule, mai și scuză. Mai sunt nuanțe cu persoane care nu au fost angajate la serviciu și lipsește CPAS-urile. Persoanele date tot nu pot depune, chiar și psihotare sau în Moldova nu pot depune cerere online. Trebuie să fie înregistrată la sistemul Casei Naționale. E dorit preventiv să vină să-și iei un cod personal, CPAS, și totodată trebuie să aibă buletin cu viză de domiciliu valabilă. Și persoanele care nu dețin viză de domiciliu în Republica Moldova nu se registrează cererea online. Asta tot este. Sunt date necomplete și o să vedem refuză automat sistemul. Mai aveți întrebări? Următoarea întrebare, cine? Vă rog, la ce scene de concediu împărțit de părinți, concediu pentru grijă. Cum sunt partii care să... În cazul în care ambii părinți sunt persoane asigurate, angajate în câmpul muncii, dumneavoastră acum aveți opțiunea să alegeți perioada când atât mama poate să stai în concediu de îngrijire a copilului, apoi revine la serviciu și să iese tata în concediu de îngrijire a copilului. Asta este opțional, alegeți. Cererea de concediu se depune la angajator. Este obligația angajatorului, odată ce dumneavoastră depuneți cereri de acordare a concediului din îngrijirea copilului, să vă satisfacă cererea. Dumneavoastră, din start, când depuneți cererea, puteți scrie că vreți un concediu din îngrijire până la 3 ani și indicați perioada și plecați ca tătic în concediu. Dacă peste 3-4 luni, presupunem, dumneavoastră vreți să reveniți la serviciu și vrea mama să-și iei concediu, dumneavoastră scrieți cere la angajator, reveniți la serviciu, mama scrie la angajatorul ei că, uite, pe data cu tare, eu vreau să-mi iau concediu de îngrijire, la fel, revine și intră în îngrijirea copilului. Acum, ca indemnizații, da, se spune, pentru că acordarea concediului ține de angajator. Indemnizațiile sunt de Casa Națională, dar condiția de bază, la moment, acum, este de a opta pentru indemnizație, trebuie să aveți concediu care se raportează ulterior de angajator. Dumneavoastră, primul fiind în concediu, și considerați că este o bază de calcul mai mare a dumneavoastră, da? Pentru că la noi în familie sunt două persoane care activează. Ambele au același drept la indemnizații din îngrijirea copilului. Ambele. Dar într-o familie ne uităm, fie mama are un salariu mai mare, fie tatăl are un salariu mai mare. Și atunci voi decideți în cuplu. Eu îmi iau concediu din îngrijirea copilului și optez pentru indemnizații sau tu. Dacă dumneavoastră primul sunteți acel care optați pentru concediu din îngrijirea copilului, noi dumneavoastră vă stabilim indemnizația deoarece dumneavoastră depuneți primul cerere. Ulterior, dumneavoastră puteți ieși la serviciu și să rămână aceeași indemnizație pentru că mai departe nu este condiționat faptul că primiți indemnizația și nu trebuie să activați. Deci iar este un plus în legislație. Mămica, cu tot respectul, ulterior poate să revină să-ți dea acasă cu copilul, ne-ați puteți activa, dar indemnizația să fie pe dumneavoastră. Absolut nimic. Acum, de la 1 martie, care mai este la maternitate, ceea ce noi vrem să replicăm și la indemnizație. De la 1 martie, odată ce un cuplu, într-un cuplu, mămica este însărcinată, la primirea informației cu privire la foaie de boală pe maternitate pe care noi o primim de la policlinică sau de la spitalii de la maternități, noi comparăm două baze de calcul, a mamei și a tatălui, fără cererea dumneavoastră. Noi singurei o să-i comparăm ca instituții. Și acolo unde salariul este mai mare, noi o să identificăm și din baza respectivă o să stabilim maternitatea. Ceea ce a propus Casa Națională și a solicitat Comisia Protecție Socială printr-o propunere, că noi nu avem dreptul la inițiativă, dar am propus să examinăm, la fel să procedăm și la indemnizațiile pentru creșterea copilului. Ca odată ce în cuplu apare un copil și careva din soț optează pentru indemnizații, să fie comparate ambele baze și calcul. Și iarăși, la care iese mai mare,
acolo noi se stabilim. Și ar fi corect într-un cuplu, ambii participă la sistemul de asigurări sociale, ambii achită contribuții, ambii sunt egali în familie, la asta pornim, într-o familie ambii părinți sunt egali cu drepturi și cu obligații, respectiv ar fi foarte bine ca la ambii noi să estimăm la care ne-ai combinat de să dăm indemnitația. Am să completez și eu. De obicei, în țara noastră, salariile femeilor sunt mai mici decât salariile bărbaților, da? Nu și în sectorul public. În sectorul public, de exemplu, conform legii 270, și toți au același salariu. Pentru a îmbunătăți situația pe partea salarială, noi am avut o inițiativă legislativă, care deja a fost publicată, ca angajatorii să publice salariile o dată în an, toate salariile. Și atunci să știi toți angajații ce salarii sunt și să nu poată angajatorul la un bărbat să-i dea un salariu mai mare decât la o femeie, ceea ce am intervenit pe partea asta. Alt proces care noi din start ni l-am propus să-l facem, să trecem total pe automatizare și digitalizare. Și cum a spus doamna director, respectiv CNAS automat să verifice bazele salariale în așa fel ca să stabilească unde e mai mare și să meargă, adică în beneficiu cetățeanului. Asta și vrem să facem. Pe digitalizare deja cu cererile online, noi mai lucrăm la moment, avem ministerul, după numirea noului guvern, avem Ministerul Dezvoltării Economiei și Digitalizării, unde va fi un accent foarte mare pe digitalizare, în așa fel ca toate instituțiile se dispară foarte repede, se dispară hârtiile și se meargă tot în regim online. Lucrăm pe sincronizarea bazelor de date la instituții, fiindcă eu pot să vă dau un exemplu. Noi când am intrat la guvernare un an și jumătate în urmă, ne-am pomenit că la FISC erau vreo 15 baze de date, dacă nu mai mult, care erau diferite una de alta, ceea ce era un lucru total de neînțeles, fiecare cu baza lui de date. Lucrăm ca să sincronizăm totul, să fie totul mai simplu și respectiv și mai rapid. Se lucrează și la semnătura mobilă, ca să bine angajații statului au o stick-ul ăsta cu semnătură digitală, dar noi lucrăm ca să lansăm, eu cred că până în jumătatea anului acesta va fi lansată semnătura mobilă în așa fel ca fiecare de pe smartphone-ul său să poată să semneze documente și să acceseze mult mai ușor oricare registru. Eu vă îndemn să accesați cabinetul personal, acolo să găsiți foarte multe lucruri interesante și o să aflați chiar și câte conturi bancare aveți și mai multe care poate nu le știți. Da, este foarte multă informație acolo, informația se actualizează. Eu vă îndemn să o accesați, cei care au semnătură digitală, acum o puteți face. De asta se lucrează pe toate domeniile, în așa fel ca să ușurăm cât mai mult interacțiunea cetățeanului cu instituțiile publice. Adresa e mcabinet.gov.media. Autentificarea se face prin semnătură mobilă sau, dacă sunteți angajații statului, aveți stick-ul dat de STISC. Și acolo, într-adevăr, cum a menționat domnul deputat, inclusiv și Casa Națională are banner unde vă puteți verifica extrasul din cont. Asta ca să nu veniți să obțineți login-ul și parola de la casele teritoriale. Semnătura la compania mobilă pe care o aveți dumneavoastră, Orange, Molcel, Unite, cu siguranță iau semnături, vă abonați, lunar nu costă absolut nimic, doar când o utilizați, acolo este un cost, dar el e la nivel de câțiva lei, un leu sau doi. La compartimentul CNAS-ului este deja calculat pensia, acolo puteți să vedeți pensia. Dar viitoarea dumneavoastră pensie, da. Ea calculează din salariul pe care vă-l declară angajatorul până la moment. Dumneavoastră puteți vedea, aveți nevoie de un job mai plătit, aspirați la o pensie mai mare, nu? Și inclusiv vedeți toate defalcările la bugetul de asigurări sociale făcute de angajator, salariul declarat de dumnealui, toată istoria asigurată a dumneavoastră o vedeți. Inclusiv pentru cei care sunt funcționari publici și au încistatea de a declara până la 31 martie
curent, declarația de aviere și interese pentru anul precedent este bannerul Plăți în Păi, unde puteți accesa și vizualiza toate plățile efectuate de Casa Națională pe numele dumneavoastră, astfel ca să vă fie foarte ușor să completați în rubrica declarații de avere și interes acolo unii și alte venituri obținute din pensii, indemnizații, ajutorul de șomaj, social, perioada rece, toate tipurile de prestații în capacitate temporară, să puteți completa cu ușurință declarația respectivă. Toate acestea le găsiți prin mcabinet.gov.md sau, dacă nu aveți și este foarte complicat de a solicita semnătura mobilă, vă adresați, așa cum a menționat colega, la ghișeul casei teritoriale pentru ca să obțineți login-ul și parola ca să intrați în extrasul dumneavoastră din cont. Sunt întrebări? Cineva a avut o experiență plăcută, frumoasă, din sarcini sau naștere copilului, poate să ne relateze câteva cuvinte? Sau poate ați făcut comparație cum a fost, cum este, poate ați avut mai multe la naștere, sau doamnele însărcinate poate au careva întrebări care... Sau experiențe neplăcute cu instituțiile statului. Deci statul acum încearcă să îmbunătățească cât mai mult deci aceste beneficii și să rămâie în ajutor. 14 zile de concediu pentru toți angajați. Se dea suplimentar la concediu care el are chiar timp de... Da. Dar nu trebuie să se intersecteze. În cazul în care tăticul are concediu de îngrijire a copilului până la 3 ani, da, și stă acasă cu copilul, are grijă, el în perioada asta nu mai poate solicita încă concediu paternal. Respectiv, noi cumva, dacă un tătic totuși vrea acasă să stea, noi îi propunem ca fie întâi își ia concediu paternal de 14 zile și ulterior aplică pentru indemnizația de îngrijire a copilului și declară că vrea un concediu la angajator pentru perioada de 3 ani. Nu este nevoie. Noi am scos, asta era o prevedere stupidă care nu știu de ce anterior nu a fost modificat, fiindcă era foarte simplu să modifice această prevedere, fiindcă totul se întâmplă artificial. Asta intră în vigoare de la 1 martie. Ei, nu mai rămas. Asta e săptămâna viitoare. Da. Îmi pare rău că nu a fost inițiat mai devreme, adică concediul împărțit în părți, că la sigur beneficiam de... Noi, ca să răspund la întrebare, noi când am venit, când am văzut unde și cât trebuie de modificat pe legislație, ne-am pus mâinile în cap, desigur, și am început a lucra pe diferite cele mai prioritare probleme și desigur că pas cu pas am mers pe toate. Noi desigur că nu ne oprim aici. Mai avem mult de lucru ca să îmbunătățim situația și să scoatem anumite goluri în legislație sau anumite chestiuni care câteodată par penibile, dar asta facem. Aveți dreptul și la opțiune? Este și opțiunea aceasta nouă de a lua indemnizația pe un an și e foarte favorabilă. Ca tare, toate familiile, odată ce a apărut opțiunea asta de 90% din baza, din salariu, hai să spunem așa, noi ca profesioniști timp spunem baza de calcul. Asta nu este altceva decât salariu pe 12 luni împărțit la 12 luni. 90% asta e foarte bine. Dacă dumneavoastră aveți un salariu bun și achitați contribuții. Să fac în continuare, dar dacă eu am luat concediu maternitate pe mine și soțul să-și ia acum 14 zile de paternitate. Haideți să facem diferența. Ce înseamnă concediu de maternitate? Concediu de maternitate, asta când mămica e cu burtică. Concediu de îngrijire a copilului pe mine, dar soțul aiește 14 zile de paternitate pasivă. Da. Da. La serviciu sau aici? 14 zile, întâi trebuie să aveți concediu dat de angajator. Pentru că el se achită 100% pentru lipsa de la serviciu. Pe 14 zile. Și cererea o depuneți la noi. La fel se poate electronic. Prin e cerere. Da.
partea de calcul, se explica că se face media, da. Salariul anual brut sau net? Calculat, brut. Brut. Salariul care merge până la reținerea impozitelor. Și la noi în extrasul din cont care e pe numele dumneavoastră, când o să vedeți, asta e salariul brut până la reținerea impozitelor. Încă întrebări? Deci după eu trebuie să nasc și soțul e indemnizația de 3 ani, da? Unul din voi. Dumneavoastră sunteți mămica asigurată. Soțul lucrează și adică de la dânsul se ia. Eu ca mamă trebuie să mă duc la lucru sau adică pot să nu mă eliberez și stau acasă? Pentru ce să vă eliberați? Nu, am înțeles că dacă soțul ia indemnizația pe el, mama trebuie să ducă să lucreze. Dumneavoastră decideți, vreți să lucrați sau nu. Uitați-vă, indemnizația și concediu, da? Când soțul dacă vrea și la dânsul salariu este mai mare, vorbim acum de indemnizația pentru îngrijirea copilului până la vârsta, creșterea copilului până la vârsta de 3 ani. Despre asta discutăm, da? Eu v-am întrebat, dacă așa, eu merg mai departe cu explicații. Noi acum vorbim de acordarea indemnizației pentru creșterea copilului până la 3 ani. Asta vreți să vă explic. Dumneavoastră, dacă sunteți mămică asigurată și ați beneficiat de maternitate, îngrijirea, indemnizația de îngrijire a copilului până la 3 ani se începe să se acorde începând cu următoarea zi după ce se finalizează maternitatea. Acum, cum este legislația în vigoare, unul dintre voi, dumneavoastră sau soțul, la care este salariul mai mare, decideți care vrea indemnizația. Dacă soțul vrea indemnizație, el trebuie să scrie cerere la concediu de îngrijire a copilului de la angajator. Dar imediat a doua zi sau a treia zi, el poate reveni la serviciu și dumneavoastră să vă aflați mai departe în concediu din îngrijire. Pentru că acum condiția de bază de a acorda indemnizația este ca persoana să ne asigure că el se află în concediu de îngrijire a copilului. Ați înțeles? Asta e de 14 sau care... Eu v-am spus concediu de creștere a copilului până la 3 ani. Acel de 14 zile se numește indemnizație paternală și se acordă atunci când tăticul se află în concediu paternal de 2 săptămâni. 14 zile și el se achită 100% din salariul soțului. Acum, și aici noi am venit cu o propunere și sperăm că comisia o să ne susțină ca concediu de îngrijire a copilului să nu aibă nimic de afaceri cu indemnizația. Concediu este solicitat de salariat de la angajator, condiția că să aibă grijă de copil acasă și cumva să justifice faptul că o persoană lipsește de la lucru deoarece stă acasă cu copilul. Indemnizația noi o dăm pentru creșterea copilului conform opțiunilor și ea se dă imediat începând cu ziua următoare din care se termină maternitatea și cumva să ne susțineți nu mai aibă ca condiție obligatoriu acordarea concediului. Pentru că părinții pot decide pe interior, vor fracțiuni de timp, un tătic vrea 3-4 luni, mămica vrea ulterior, pentru că acum părinții au dreptul să revină la serviciu imediat în ziua următoare după ce angajatorul îi dă concediu, fără ca să fie afectat dreptul la indemnizație pentru copii. Părinții au dreptul să revină mai departe în câmpul muncii și noi acum pandemia ne-a învățat să mai lucrăm la distanță, cumva să îmbinăm munca de acasă, la distanță, pentru angajator și să avem grijă și de familia noastră, de copii. Sunt mai mici care lucrează în diferite proiecte și pot lucra pe parcursul, chiar când au un bebeluș născut, să lucreze 2-3 ore pe zi și totodată să aibă grijă și de bebeluș. Cumva s-a modificat legislația ca indemnizația să nu țină cont de faptul că mămica sau tăticul revin la serviciu.
Ea merge ca un suport pentru părinți ca să-și crească și să-și asigure copilul cu strictul necesar și cumva să dăm voie la mami cât mai curând posibil să mai revină și în câmpul muncii. Discutăm. Dacă nu sunt întrebări... În general, noi suntem foarte flexibili. Acum, tineretul sau, vă rog frumos, ca să maximăm informează cetățenii, în spontaneu despre toate modificările, despre diferite informații despre finanțare, despre modificări legislației și vă sugerăm să vă abonați la pagina noastră de Facebook, Telegram și Instagram. Deci, acuriem cu toate modificările în domeniul nostru. Suplimentar, noi plasăm de fiecare dată informația când transferăm indemnizațiile familiilor cu copii. Multe mesaje vin de la mame când ne transferați indemnizația. Ca să încheiem, abonați-vă la pagina noastră Facebook, vizitați pagina oficială a Casei Naționale, Instagram. Noi de fiecare dată când facem transferul la indemnizații pentru mămici, noi scriem: astăzi s-a făcut transferul. Ca dumneavoastră să cunoașteți când vă puteți ridica banii, fie de la instituțiile bancare, fie de la oficii poștale. Și încă un moment foarte important care vreau să-l menționez, având în vedere că aici sunt reprezentanți mare parte a instituțiilor statului, să ne susțineți pe noi, pe toți, în campania Trecem pe Alb. Adică să informați cetățenii care se adresează la voi, că să ceară contract de angajare, să nu lucreze la negru, să nu lucreze la surse, spunem așa, unde o parte de bani se achită în plic și o parte de bani se achită oficial. Situația e alarmantă în general în toată țara pe lucru la negru sau la sur. De asta noi am creat o campanie Trecem pe Alb, o să venim, o să informăm și cetățenii să-și ceară drepturile, fiindcă e foarte clar că dacă omul nu lucrează oficial sau lucrează parțial oficial, el beneficiază de mult mai puțini beneficii care le oferă legislația, statul, chiar și în cadrul concediului, sumii care se stabilește pentru concediu de îngrijire a copilului sau concediu de maternitate. Respectiv, vreau să ne ajutați să toată țara să îndemnăm pe cetățeni să treacă pe Alb. O să venim și cu un suport pentru agenții economici care o să dorească să majoreze salariile cu 50%. Adică, bine, ei, de exemplu, acum dau, să spunem așa, 6.000 de lei oficial, 3.000 de lei în plic, de exemplu. Da? Și dacă ei o să majoreze la 9.000 de lei deodată tot salariul și o să dea tot salariul oficial, pe acești 3.000 de lei, care 50% creștere salarială, statul o să-i scutească de plata impozitelor, în așa fel ca să-i motiveze pe toți angajatorii să dea salarii oficiale și respectiv, pe urmă, angajații o să beneficieze de o pensie mai mare și de alte beneficii care le oferă. De asta eu vă îndemn, având în vedere că aveți foarte mulți cetățeni care se adresați la voi cu diferite cereri, diferite probleme, petiții, dacă sunt, vedeți informații ca să treacă, să ceară să fie angajați oficial și salariul să primească oficial. Foarte important. Da, sunt reprezentant de la primărie de Sobotul. Da. Da. Eu cunosc pe majoritate că am lucrat. Asta este foarte important. Mult se schimbează de lucru la alt, dar nu, fost la aici prietenul, și asta e foarte, foarte bine. Și acum vă mulțumim mult pentru participare, mulțumim tuturor participanților, invitaților. Deci eu cred că campania dată cu toată țara care a fost o îngrijire, a fost o urmă și a dat roade pe viitor. Vă mulțumesc! Mulțumim! Mulțumim!